L'homéopathie est née en Europe et vraiment, elle se développe bien en Europe, c'est sûr. Într-adevăr, homeopatia s-a născut în Europa și se dezvoltă foarte bine în Europa. Mais Hahnemann, c'est le fondateur de l'homéopathie, Hahnemann este fondatorul homeopatiei et on dit que la naissance de l'homéopathie, c'est 1810 avec le livre L'Organon de l'art de guérir. și se spune că nașterea homeopatiei este în 1810, odată cu apariția cărții Organon, Arta de a vindeca. Il était allemand et il a, bien sûr, l'homéopathie, la nouvelle médecine, comme on l'a appelée à ce moment-là, Hahnemann era neamț și homeopatia, noua medicină, așa cum a fost numită pe vremea aceea, elle s'est propagée comment l'homéopathie? Il n'y avait pas Internet. cum s-o fi propagat de vreme ce prin 1800 nu exista internet? Eh bien, c'était des disciples qui venaient écouter le maître Erau discipoli care veneau să-l asculte pe maestru et qui repartaient chacun dans leur pays și care se întorceau fiecare în țara lui, et allaient même dans d'autres pays lointains. ba încă mai călătoreau și în țări îndepărtate. Et ce qu'il y a d'extraordinaire, c'est de voir que très peu d'années après, Extraordinar este faptul că puțini ani după apariția acelei cărți, l'homéopathie était présente en Australie, en Russie, en Égypte, au Soudan, un peu partout. homeopatia era deja prezentă în Australia, în Egipt, în Sudan, cam peste tot. Bien sûr, elle ne s'est pas développée partout de la même façon, c'est vrai, Desigur că nu s-a dezvoltat în toate țările și regiunile la fel, e adevărat. mais par contre en Russie, il y a beaucoup d'homéopathie, Dar în Rusia există homeopatie en Pologne également. dezvoltată, de asemenea în Polonia. Le pays où il y a le plus d'homéopathie, c'est en Inde. Iar țara în care e cea mai multă homeopatie este în India. En Inde, l'homéopathie est une médecine officielle În India, homeopatia este o medicină oficială et il y a de très nombreux médecins qui fabriquent jusqu'à maintenant leurs propres médicaments pour les délivrer aux patients. și există numeroși medici care își produc propriile medicamente pentru a le oferi apoi pacienților. Donc c'est différent. Aux États-Unis en particulier, il y a eu un essor În Statele Unite a fost de asemenea un avânt al homeopatiei, et puis il y a eu des déviations de certains médecins. apoi au existat atacuri din partea anumitor medici, Et il y a eu un recul de l'homéopathie. ceea ce a dus la un recul al homeopatiei. Et on peut dire qu'aujourd'hui, l'homéopathie est en train de se redévelopper aux États-Unis de façon sérieuse. Dar putem spune că astăzi homeopatia se dezvoltă în Statele Unite din nou într-un mod cât se poate de serios. Voilà. Oui, c'est uniquement l'expérience personnelle que nous avons avec François Roux. E vorba doar despre experiența personală pe care am avut-o împreună cu François Roux, coautorul acestei cărți. François est encore en activité, lui. François încă practică în farmacie, Il est très jeune. eu și foarte tânăr de altfel, Il travaille beaucoup. muncește mult. Et ce sont des acquis que nous avons. On n'a pas besoin d'écrire. On sait ce qu'on a fait pendant 40 ans. Je sais ce que j'ai fait. Je sais ce qui a fonctionné. Et donc, j'ai gardé ça. Și bineînțeles împărtășim propria noastră experiență. N-am avut nevoie să o notăm pe ceva pentru că aceea a rămas în mintea noastră, astfel încât acum sunt capabilă să știu ce a mers, ce n-a mers, ce s-a cerut, ce nu. Et quelquefois, on a la question, mais pourquoi vous ne parlez pas de dilutions différentes? Pourquoi vous ne parlez pas d'autres médicaments? Ça, ce médicament, il est bien pour ça. Și uneori ne se pune întrebarea, dar de ce nu vorbiți și despre alte diluții în aceste cărți? De ce nu prezentați și alte medicamente? Parce que nous n'en avons pas l'expérience. Ça Și s'arrête là. răspund foarte sincer, pentru că nu am utilizat acele medicamente. Nu fac parte din experiența noastră. En plus, dans toute cette série d'experts, on va dire, Și în toată această serie de cărți dedicate experților, on a pris avec nous un médecin am luat împreună cu noi un medic, spécialiste de la spécialité traitée,
specialist în specialitatea despre care vorbim, mais lui n'a parlé que du côté médical et n'a pas donné les médicaments. Les médicaments, c'est nous, avec François, qui les choisissons uniquement pour nos confrères pharmaciens. dar acel medic n-a vorbit decât despre specialitatea sa, iar medicamentele au fost în totalitate propuse de mine însămi și de farmacistul François Roux. Là, le médecin qu'on a eu avec nous, qui est le docteur Chauffru, Medicul care a lucrat cu noi, doctorul Chauffru, a mis à jour tout ce qu'on traitait, c'est-à-dire les entorses. Il a expliqué ce qu'était une entorse. a adus la zi și a prezentat toate problemele despre care vorbim. De exemplu, o întorsă, a explicat ce este o întorsă. Et ça, c'est très important de pouvoir remettre le contexte. Și e foarte important să avem contextul, Qu'est-ce que c'est qu'une fracture? să înțelegem ce înseamnă o fractură, Une tendinite, quand est-ce qu'on peut dire c'est une tendinite? când putem vorbi despre tendinită. Voilà, c'est un apport très intéressant du médecin qui travaille avec nous. Este un aport foarte interesant al medicului care a lucrat împreună cu noi. Voilà, comme ça on a un livre complet În acest fel avem o carte completă qui va servir à tous les professionnels de santé, puisque les ostéopathes, les kinés, enfin, ont ce genre de demande tous les jours. care poate fi folosită de orice profesionist din sănătate, pentru că, de exemplu, kinetoterapeuții, osteopații, întotdeauna au nevoie de astfel de instrumente. Moi, je l'écris pour les professionnels de santé, Dumneaei a scris-o pentru profesioniștii din sănătate, mais tout le monde peut les utiliser. dar bineînțeles că oricine poate să o folosească. La facilité avec laquelle c'est présenté, Ușurința și accesibilitatea modului de prezentare après, chacun est libre de faire comme il veut. dau libertatea fiecăruia să o folosească așa cum își dorește. Il y a bien sûr tout cet aspect de prévention qui est très important. Desigur, există toată această parte de prevenție care e foarte importantă. Par exemple, quelqu'un qui va se remettre à faire de la danse, puisqu'on est dans une salle de danse, De exemplu, cineva care se apucă din nou de dans, pentru că tot ne aflăm într-o sală de dans, eh bien, il va sans doute avoir des courbatures les premiers jours. fără îndoială că în primele zile o să aibă curbaturi, febră musculară. Si on prend arnica 2-3 jours avant de reprendre le cours, on n'aura pas les courbatures, on n'aura pas mal. Ori dacă începe să ia arnica cu 2-3 zile înainte de a se reapuca de dans, nu va mai avea acele curbaturi și nu va mai avea dureri. Mais c'est spectaculaire pour les enfants aussi. Dar și pentru copii este spectaculos. J'ai deux petites nièces qui faisaient du trampoline. Am două nepoțele care tot săreau cu corzile acelea. Elles sautaient tellement fort qu'elles ont tapé la tête l'une contre l'autre. Și atât de sus și de tare săreau încât s-au lovit cap în cap în aer. Il y en a une qui est plus maligne que l'autre. Elle est allée tout de suite se chercher de l'arnica dans mon tiroir parce qu'elle sait où c'est. Una care e mai șmecheră decât cealaltă s-a dus îndată la sertarul cu arnica și a luat. Et l'autre, elle n'a pas osé dire parce qu'elle avait peur de se faire gronder. Iar cealaltă nici n-a avut curajul măcar să spună că s-a lovit cap în cap cu cealaltă, ca nu cumva să-și o ia. Vous avez deviné la suite. Ați ghicit urmarea. Il y en a une qui a eu une grosse bosse sur le front et l'autre rien du tout. Una a avut un mare cucui în frunte și cealaltă nimic. Ça agit très très vite. Ça aussi, c'est une chose qu'on a de la peine à croire et à faire comprendre. L'homéopathie sur des états aigus agit très vite. Acționează foarte, foarte repede. Ne e greu să transmitem acest mesaj, că homeopatia în cazuri acute acționează foarte, foarte repede. Et ça, c'est intéressant. Asta, într-adevăr, e interesant. Étant donné que François travaille beaucoup et moi aussi, Dat fiind că François Roux, farmacistul, lucrează mult și de asemenea și eu sunt ocupată, on met environ 1 an à écrire un livre. ne ia cam un an de zile să scriem o astfel de carte. Mais l'autre est en préparation. Dar deja următoarea carte e în pregătire. Et c'est vrai qu'il n'y avait pas de livre sur les traumatismes vraiment.
Și e adevărat că nu exista nicio carte consacrată în mod special traumatismelor. Il y en avait déjà sur ceux qu'on a fait avant, la pédiatrie, l'ORL, etc. Scosesem deja înainte niște cărți, pediatrie, ORL și așa mai departe. Mais il n'y en avait pas qui regroupaient tous les traumatismes. Dar nu era una care să se axeze pe traumatisme. On s'est dit, on va essayer, on ne savait pas au départ. La început nu știam, dar am zis hai să încercăm. Et puis, voilà, ça a bien marché. Și uite că a mers bine. Il y a plusieurs médicaments pour les douleurs. Il faudrait essayer plusieurs choses. Există mai multe medicamente pentru dureri și de aceea trebuie să încercați mai multe. Bien sûr, déjà l'arnica, de façon presque quotidienne. Desigur, arnica în mod cotidian. Après, il y a d'autres médicaments auxquels on peut penser. Pour le talon, c'est Eclalava ou c'est Ledom. Il y a d'autres. Il y a beaucoup de médicaments de douleur. Apoi, pentru călcâi, de exemplu, ne putem gândi la Hecla Lava, ne mai putem gândi la Ledum, la Lustre. Après, il faut essayer. Et Apoi, să încercați. par contre, c'est un traitement assez long. Il n'y a pas d'inconvénient à donner ça pendant plusieurs mois. Hein. Este un tratament de durată, dar fiind homeopatic, nu e niciun inconvenient să-l administrați timp de mai multe luni. L'algodystrophie, je ne sais pas où c'est, lombalgie, algodystrophie, 66, c'est urinaire. Non, il y a des crampes ou pas? Există și crampe musculare. Oui, Donc là, on est... Des entorses, Oui, bah, il y a toutes les réponses dans le livre. În carte găsiți toate răspunsurile, mai ales, de exemplu, la capitolul algodistrofie. Alors, vous avez plusieurs types de personnes qui ne croient pas dans l'homéopathie. Aveți mai multe feluri de persoane care nu cred în homeopatie. La première réponse, c'est de dire, mais l'homéopathie, ça n'est pas une religion. Primul răspuns este să spuneți, stați un pic, că homeopatia nu este o religie, nu trebuie să credeți în ea. Ce sont des médicaments, Sunt medicamente. et comme tel, on doit essayer le traitement. Il marche ou il ne marche pas, comme tous les médicaments du monde. Așa că încercați tratamentul. Merge sau nu merge, ca orice alt medicament de pe lumea asta. Quand ils marchent, on dit ils sont miraculeux. Când merge, toată lumea zice, sunt miraculoase. Ben non, Nu ce sunt sont seulement des médicaments. miraculoase, sunt doar medicamente. Dans ces gens-là, vous avez deux types de personnes. Printre acești necredincioși aveți două tipuri de persoane. Celles qui le disent parce qu'elles ne connaissent pas l'homéopathie Cei care spun asta pentru că nu cunosc homeopatia et celles qui ne veulent pas connaître l'homéopathie. și cei care chiar nu vor să cunoască homeopatia. Ceux-là, je les laisse. Pe ăia îi las în plata Domnului. Pas grave, on n'est pas là pour convaincre tout le monde. Nu e nicio problemă că noi nu suntem aici ca să convingem pe toată lumea. On est simplement là pour dire, bah, on peut peut-être essayer, mais on a du mal à convaincre les gens. Je vais vous raconter une anecdote. Suntem aici doar ca să vă invităm să încercați, dar e foarte greu să convingi pe cineva. Și o să vă povestesc o istorioară. J'avais un ami de mon mari qui donnait une fête pour ses 80 ans. Un prieten al soțului făcea o petrecere pentru aniversarea de 80 de ani. Et après le repas, peut-être un peu trop de boisson, je ne sais pas, il a pris le hockey. Și după masă, poate un pic cam multă băuturică, a început să sughită. Mais le hockey, vraiment pénible et qui commençait à le fatiguer Da, un beaucoup. sughiț penibil, dureros, care chiar se vedea că începe să-l obosească. Et c'est quelqu'un qui disait sans arrêt à mon mari, moi l'homéopathie, je n'y crois pas justement. Și era taman acel gen de persoane care mereu îi spunea soțului meu, eu nu cred deloc în homeopatie. Mais quand même, au bout d'un petit moment, je lui ai proposé des granules de cuprum à mettre sous la langue en disant, si vous voulez, on peut essayer. Dar totuși, când am văzut că sughită în halul ăla, după câteva minute i-am propus câteva granule de cuprum, spunând, uite, dacă vrei, poți să încerci totuși. Il a dit oui, parce qu'il n'y avait pas le moment, il n'y avait pas le choix. Și a zis că dacă tot n-avea de ales, Donc je lui ai mis quelques granules dans la bouche așa i-am pus câteva granule sub limbă et il a continué, ça me fait rien. și a continuat să sughită zicând, n-are niciun efect, Ça me fait rien, ça me fait n-are rien. niciun efect. Bon, Ok.
J'ai dit, ben, on va recommencer. On en remet quelques granules sous la Să mai langue. punem câteva granule. Ça me fait rien. Ça me fait rien. N-are niciun efect, n-are niciun efect. Ben, je dis, j'essaye encore une fois et puis on verra. Donc je remets quelques granules dans la bouche. Așa că mai pus câteva granule sub limba Et là, terminé, plus rien. și gata. Liniște. Moi j'étais fière. Eu eram foarte mândră. Et lui il dit, oh, de toute façon ça serait passé pareil. Hein. Iar el zice, da, oricum îmi trecea de la sine. Voilà. Cam asta e. C'est différents points de vue. Sunt puncte de vedere diferite. Je crois qu'on ne faut pas essayer de convaincre. Așa că nu cred că trebuie să încercați să convingeți pe Mais cineva. ce que vous avez fait, prouver que ça marche, ça c'est génial. Dar ceea ce și faceți, și anume să dovediți că funcționează, asta este genial. Alors, pour moi, c'est pas Esprit vraiment comme coordination. ça que ça marche pour moi. Je pense que nous sommes une globalité. Pentru mine nu chiar așa arată lucrurile. Eu cred că, de fapt, suntem o globalitate. Ça revient un peu au même, mais les piliers, moi, ça ne me parle pas beaucoup. Ar fi cam același lucru să spunem că există o globalitate, o unitate, dar mie nu prea îmi place să folosesc acest termen de stâlpi. Je crois que garder son équilibre ou le prendre, c'est être raisonnable. Cred că aș păstra sau aș câștiga echilibrul înseamnă să fii rezonabil. Pas toujours, hein. Ei, nu chiar întotdeauna. Mais quand même, dans l'ensemble, ne pas astreindre son corps à trop de choses. Dar, în general, să nu-ți constrângi sau să-ți abții trupul de la prea multe lucruri. Pour moi, tous les extrêmes sont mauvais. Pentru mine, orice extremă este rea. Quelqu'un qui va marcher pendant 3 heures tous les matins, qui va se lever à 4 heures parce qu'il faut qu'il fasse ses 3 heures de marche tous les jours, sinon il va pas bien. Détente. Deci, dacă aud că cineva se trezește în fiecare zi la 4 dimineața ca să-și facă 3 ore de jogging, o să-i spun să se relaxeze un pic, să se destindă totuși. Ou quelqu'un qui décide de supprimer de son alimentation, comme aujourd'hui c'est la mode, beaucoup de choses, parce que ça c'est pas bon, ça les animaux on n'en mange pas, ça le sucre, oh là là, non, non, le gluten, oh là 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 là. Sau cineva care... Je pense pas que ce soit bon. Je crois qu'il faut avoir raison gardée, on dit en français. Sau cineva care încearcă să scoată repede din alimentație și aia și cealaltă. Aoleu, zahărul, vai de mine glutenul, carnea, că nu e bună, nu e bună, nu e bună. De asemenea, nu este o idee grozavă. Cred că trebuie să ne păstrăm mințile în cap, cum s-ar spune. Avec l'homéopathie, on a une individualisation de la personne. Homeopatia pune accentul pe o individualizare a persoanei. Et ça, faut le garder. Asta, într-adevăr, o On avem est tous de păstrat. différents. Il y en a un qui aimera le sport, l'autre pas. Il y en a un qui aimera les bons repas, l'autre pas. Il y en a un qui aimera être en famille, l'autre pas. Restons nous-mêmes. Hein. Suntem cu toții diferiți. Unuia îi place sportul, altuia ba. Unul vrea să petreacă în familie, altul vrea să iasă mai mult. Și așa mai departe. Suntem cu toții diferiți. Să rămânem așa cum suntem. Si nous arrivons à être nous-mêmes, je crois que nous serons en équilibre et nous serons heureux. Voilà. Pentru că dacă ajungem să fim noi înșine, cred că vom fi în echilibru și vom fi fericiți. Je veux bien que ce soit les domaines où l'homéopathie marche le mieux. Da, într-adevăr, temele cărților sunt alese și în funcție de domeniile în care homeopatia merge cel mai bine. Parce qu'on a ORL, Și anume, orele, troubles anxieux, tulburări anxioase, gynécologie et obstétrique, ginecologie obstetrică, accompagnement en oncologie, qui est quelque chose de plus en plus important aujourd'hui, însoțire și îngrijiri paliative în oncologie, care este ceva din ce în ce mai actual, pédiatrie, qui est un livre qui va de 1 jour à 18 ans, pediatrie, o carte care se referă la copilul de la o zi la 18 ani, traumatologie, qui a beaucoup d'intérêt. traumatologia, care de asemenea este de interes. Voilà, donc là, si ce sont les domaines où ça marche le mieux, c'est tous les domaines. Și dacă astea ar fi domeniile în care merge homeopatia cel mai bine,
Homeopatia merge în toate domeniile cel mai bine. Non, moi j'ai aussi dans la tête d'autres livres à venir. Am în minte și alte cărți care vor urma. On voudrait écrire un livre sur l'accompagnement des seniors. Am vrea să scriem o carte despre însoțirea seniorilor, a persoanelor în vârstă. Mais c'est pas encore celui qui va venir. Dar nu este aceasta cartea care urmează. Mais On est jeune encore. oui, ben enfin, il faut que je me dépêche moi. Hein. Da, zice doamna Baron, dar eu trebuie să mă cam grăbesc. Donc voilà, on a des tas d'idées pour les livres à venir. Avem multe idei pentru cărțile următoare. Ce que je voulais quand même dire à propos des livres, Ceea ce vreau totuși să vă spun cu privire la cărți c'est que nous ne touchons aucun droit d'auteur avec François. este că noi nu încasăm niciun fel de drepturi de autor, nici eu, nici François Roux. Tous les droits d'auteur vont à des associations. Toate drepturile de autor merg către asociații. Moi, pour l'association du docteur Clown qui fait passer des clowns dans les hôpitaux pour les enfants malades. De exemplu, personal donează pentru asociația Dr. Clown, care invită clown în spitale. Et François pour un hôpital qui est spécialisé en cancérologie à Toulouse. Și François donează către un spital de cancerologie din Toulouse. Voilà. Simplement pour le savoir. Asta și doar ca să știți. Non. Je ne sais pas quelles sont celles où il y a les meilleurs résultats. Ça dépend de chacun aussi. Nu vă pot spune care sunt patologiile în care homeopatia are cel mai bun rezultat. Are rezultat în toate, depinde și de pacient. Bien sûr, les problèmes ORL sont un des gros thèmes pour l'homéopathie. Desigur, problemele orele sunt una din marile teme ale homeopatiei. Parce qu'il y a deux problèmes. Il y a d'abord agir très vite sur les premiers symptômes de mal de gorge ou de rhume, de rhinite. Mai întâi pentru că acționează foarte rapid asupra primelor simptome, durere în gât, nasul care curge, rinită, Ça agit très vite, acționează foarte repede. donc on voit tout de suite le résultat Așa că vezi imediat rezultatul. en 24-48 heures maximum. 24, maxim 48 de ore. Et du coup, on n'utilise pas les antibiotiques. Ça, c'est pas mal. Și mai ales că nu folosești antibiotice și asta nu-i rău deloc. Parce que la surconsommation d'antibiotiques aujourd'hui, Pentru că supraconsumul de antibiotice în ziua de azi c'est un problème de santé publique avec des antibiorésistances extrêmement graves et mortelles. este într-adevăr o problemă de sănătate publică cu multe cazuri de antibiorezistență care pot fi chiar mortale. Là, c'est vraiment un intérêt. Et du coup, ce que j'aimerais vous faire passer, c'est que si on utilise l'homéopathie, on n'est pas contre l'allopathie. Și încă un mesaj pe care vreau să vi-l transmit. Faptul că noi folosim homeopatia nu înseamnă că suntem împotriva alopatiei. C'est comme les deux enfants d'une même mère, on s'aime, Sunt ca cei doi copii ai unei aceleași mame, se iubesc între ei. mais il faut garder à chaque médicament son niveau d'intérêt. Dar să-i acordăm fiecărui tip și nivel de medicament nivelul corespunzător de interes. Les antibiotiques, c'est extraordinaire. Foarte bine, extraordinare antibiotice. Les anti-inflammatoires, c'est merveilleux. La fel și antiinflamatoarele, minunat. Mais il faut les garder pour les moments où c'est vraiment indispensable. Da, să le păstrăm pentru acele momente când cu adevărat sunt indispensabile. Et ça, c'est possible avec l'homéopathie. Și asta e posibil cu On a vu homeopatia. aussi dans les troubles anxieux. De asemenea, am văzut la tulburările anxioase. Il y a eu une grande étude de fait S-a făcut un mare studiu qui a montré que si on traitait ces troubles anxieux avec des médicaments homéopathiques, care a demonstrat că dacă se tratau acele tulburări anxioase cu medicamente homeopatice, on prenait 70% de moins d'anxiolytiques et d'antidépresseurs. se administrau cu 70% mai puține anxiolitice și antidepresive. Mais le jour où il y en a besoin, il faut les utiliser, bien sûr. Dacă Voilà. e nevoie de antidepresive, trebuie să le folosești și pe acelea. Non, bien sûr que non. Quand on a une infection caractérisée, on utilise les antibiotiques. C'est avant qu'on peut utiliser l'homéopathie ou pendant. Parce qu'en fait, j'arrête. Traduit.
Dacă avem o infecție instalată, antibiotice putem să le folosim înainte și în timpul infecției. Et le gros avantage de l'homéopathie, c'est qu'elle peut être utilisée en même temps que les traitements allopathiques. Marele avantaj al homeopatiei este că poate fi folosită în același timp cu tratamentele homeopatice. L'antibiotique, ça va atteindre justement, effectivement, l'infection. Antibioticul va acționa strict asupra infecției, Mais si on a mal à la gorge au point de ne pas pouvoir avaler, ça brûle, ça fait mal, dar dacă te doare gâtul, de nu poți să înghiți, te arde, te doare, on sera soulagé avec Mercurius solubilis, Cantharis, des choses qui sont faites pour les brûlures et qui vont calmer le symptôme. aceste simptome sunt calmate cu Mercurius solubilis, cu Cantharis, care vor calma exact aceste simptome de arsură, durere, contracție. Il n'y a pas de contre-indication entre les deux thérapeutiques. Nu există nicio contraindicație între cele două terapeutici. Ça ne sera jamais le même mode de fonctionnement que ces substances qui sont ajoutées. Bineînțeles că homeopatia nu va funcționa niciodată ca aceste substanțe care sunt adăugate. Simplement, elle aidera pour les muscles, pour la fatigue, pour la récupération. Tout ça, on peut aider avec des médicaments homéopathiques. Ci va ajuta direct mușchii, oboseala, recuperarea. Toate acestea pot fi făcute de homeopatie. La préparation des sportifs, c'est quelque chose d'important. Il y a des médecins qui l'utilisent dans des équipes de foot, par exemple. En France, il y avait Jean-Marcel Ferret qui était spécialiste et qui utilisait l'homéopathie pour les footeux. Jean-Marcel Ferret în Franța chiar folosea homeopatia pentru sportivi, dar pregătirea unui sportiv, mai ales pentru competiție, este un lucru specializat. Există medici care se ocupă de acest lucru, dar unul din acei medici în Franța era homeopat. Ça ne remplacera sans doute pas tous ces médicaments ou compléments alimentaires, Homeopatia, bineînțeles că nu va înlocui toate celelalte medicamente sau suplimente alimentare, mais ça va aller dans le même sens et peut-être on pourra diminuer. dar merge în același sens și se poate diminua cantitatea de suplimente alimentare și alte substanțe care sunt administrate. Mais ça, il faut que ce soit orchestré par un médecin. Il faut un médecin du sport qui connaisse l'homéopathie et qui puisse jouer avec tout. Dar această combinație trebuie orchestrată de un medic de medicină sportivă care în plus cunoaște și homeopatia și care va putea face dozajul ideal între cele două. Non, pas spécialement, pas pour des équipes. En individuel, oui. Il y a beaucoup de marathoniens, il y a beaucoup de gens qui courent et qui s'adressent à l'homéopathie justement pour avoir une meilleure récupération à la fin et ne pas avoir de crampes, ne pas avoir d'ampoules. Tout ça, ça peut se faire avec les médicaments homéopathiques. Tu as tout compris? La nivel de echipă întreagă, nu, dar la nivel individual, da. Există foarte mulți sportivi, în special participanți la maraton, care folosesc homeopatia ca să evite injecții și alte metode de recuperare. Bien sûr. Voilà, y a-t-il contre la fatigue? Bien sûr, bien sûr. Il y a des tas de fatigues différentes. Il faut savoir si c'est une fatigue physique due au sport ou si c'est une fatigue morale due à trop de soucis. Et tout ça, on peut effectivement aider, que ce soit dans un cas ou dans l'autre. Quelquefois, les deux sont liés. Quand on a beaucoup de soucis, on est vidé, on est fatigué. Bineînțeles, numai că avem în homeopatie, numai că trebuie să știm despre ce fel de oboseală este vorba. Dacă este vorba despre oboseală fizică, musculară, sau dacă este vorba mai degrabă despre o oboseală morală, psihică. Pentru că și în acele cazuri poți să te simți golit de energie, sleit. Les deux, voilà. Les deux. Il y a un médicament, je ne vais pas donner de thérapeutique ici, mais il y a un médicament qui est très connu pour la récupération. C'est China. Nu vă fac acum, nu vă dau acum rețetă, dar este un medicament foarte cunoscut pentru recuperare și anume Cina.
Et c'est souvent après toutes les pertes de liquide physiologique. care se dă după toate pierderile de lichid fiziologice. Donc par exemple pour un marathon, c'est super parce qu'on transpire, on transpire, on transpire. De exemplu, la un maraton, e foarte bine de dat după maraton, pentru că acolo transpiri, pierzi lichid. Et China sera un des médicaments utilisés. China va fi unul dintre medicamentele utilizate în acest caz. Et après, selon le cas, on adapte selon le cas de la fatigue. Iar apoi se adaptează după tipul de oboseală. Merci. Merci à vous.